Salut, prieteni! Am trecut din... ieri a fost toamnă, astăzi e vară. E bine că anotimpurile se joacă cu noi. Pentru că ei s-au întors nepoții din țările calde. Vali, cel cu acordeonul, a stat la Paris 2 ani, dar cu ocazia grevelor din Paris a fost fugărit pe Champs-Élysées. Au crezut că este grevist și lucrează în minele de cupru ale Franței. L-au caftit polițiștii francezi, i-au confiscat acordeonul, că el mergea cu câțiva greviști, așa, care erau mai veseli, în fine. Și s-a refugiat, a cerut azil politic în România, la domnul Gogu, unchiul lui, din spița a câta? A 14-a. Bine. Bun. Pentru că am fost criticat că cu mâinile mele fine de pianist gătesc fără să-mi pun mănuși, mi-am amintit că a fost un mare boxer al României acum, nu știu câți ani, vreo 3 ani, da? Tu ai filmat? Sau cine? Știi despre cine e vorba? De Leu, da? Așa, și... ce credeți? Mi-a făcut cadou niște mănuși de box și m-am gândit s-ar putea să fie, cred că e cel mai bine. Știi că în alea de plastic e mai nasol să gătești, că plasticul ăla se încinge, așa. Ia cătă. Cream că am mâini mai fine, dar într-adevăr abia mi-e în cap aici. Deci ideea este că apuc cuțitul cu o mănușă de box, da? Și... vioară n-aveți, nu? Că aș cânta la vioară, puțin. Da. Mai facem și noi câte un banc prost, câteodată, sau deșteptuți. Înainte să vă prezint invitatul meu de marcă, vă prezint acest șalău de Dunăre, frumușel, pe care o să-l gătesc după două rețete. O să altoiesc două rețete. Crapul pe varză și șalăul bonfam. Dar până atunci, haideți să-l chemăm pe prietenul nostru care stă la umbră și e fericit, Mircea Cornișteanu, un regizor cu o biografie fabuloasă, dacă e să mă gândesc că el a făcut întâi, din câte știu, o filologie, pe urmă tatălui a vrut să-l trimeată în fabrică să... construiască... A fost obligat să mă trimit în fabrică, că n-am intrat la facultate în primul an. A, ai fost fericit. Și m-a întrebat eu dacă... n-am intrat la facultate și m-au trimis și am făcut armată un an și patru luni. Și uite ce ai ajuns. Da, asta e viața. Da, da. Fiindcă la MEAI l-a păzit de ținuți. Îți dai seama ce sinistru. Hai să trec în partea asta. Bun, treci mai încolo să nu te bată soarele prea tare. Am spus că ai o biografie fabuloasă pentru că tu ai lucrat alături de Titus Popovici și ai făcut filme de mare popularitate, vorbim de ele mai târziu, așa, da? Iubita ta, o actriță pe care n-ai vrut să o aduci, cum să o cheamă acum? Am vrut, dar n-a putut. Nu i-ai dat numele? Cerasela Iosifescu, nu, dar nici n-a fost. Și-a păstrat numele de artiță, Cerasela, foarte bine. Da, vei că are repetiții Titus după amiază. Popovici, n-ai cartea asta. Am cartea. A scris un maldăr de poezii, s-a îndrăgostit Titus Popovici de viitoarea lui nevastă și a scris o carte de versuri. Eu nici nu știam că Titus a scos cărți de versuri. Eu l-am cunoscut bine pe Titus. Titus n-a scos cărți de versuri. Tu ai scos-o, da. Carte... El a adunat ca să vedeți ce înseamnă literatura și forța literaturii. Da, toate erau după ce s-a însurat cu Cerasela, a tras o carte. Muzei mele, poezia lui Titus. Băi, e foarte tare chestia. Toate ne-au fost adresate nouă, Ceraselei și mie. Vezi, Titus Popovici era îndrăgostit de Cerasela, dar nu voia să se supere el care cocheta, nu era însurat pe vremea aia. Nu eram însurat cu ea, dar nu asta e problema, deci, cine era cu cine. Ei scria versuri și ei lui scria scenarii de film. Multe dintre ele au ajuns la ea prin mine, mi le dădeam mie să le dau ei. Ai fost zeul dragostei și al războiului. Toate lucrurile erau pe față. Da. Hai că vorbim, dar asta e mișto. Fii atent ce vreau să fac. Șalău este un pește foarte fin și, mă rog, apreciat de oamenii care
vor să mănânce un pește de calitate, are mai puțin colesterol decât alții, în fine, e pește alb, da, nobil. Din când în când, pe Dunăre, mai o ia câte un șalău la vale, a fost perioada scrumbiilor, dar e tulbure Dunăre acum, și uite, în loc de scrumbie, căzu un șalău la plasă și a venit să facem cunoștință, da? Bă, n-aș zice că sunt ghinionist. Nu ești ghinionist, că voi face o rețetă foarte mișto. Deci, ca să gătești un șalău fin, trebuie scos fileul, îl scoatem și pe fratele lui. Înainte să-l lucrăm, eu știi ce fac, da? Portocală. Îl îmbălsămez cu puțină portocală. Poate să fie și carne, da, de... Și puțină lămâie. Rinocer, că tot îi pui portocală. Da, păi nu, puțin, data viitoare facem din lemnul ăsta înribat cu portocală. Îți dai seama, un fund de lemn care miroase a portocală. E o chestie. Știi că de când gătesc eu cu portocală... Bun. L-am murat. Deci am portocală. Îl mai tragem și pe partea asta, da? Deci pe șira spinării se trage fileul. Așa. Cerasela îți gătește sau tu îi gătești ei? Și, dar și. Mai des ea. Mai des ea, bun. Ai avut noroc. Și ea a avut noroc. Și ea a avut noroc, da. Bun. Am terminat cu el deocamdată, ăsta băgăm la ciorbă. Îi tragem... după ce tragem fileul, cum am spus, îl parfumăm bine. Mm. Da? Îi dăm și cu puțină lămâie. Și pe urmă scoatem de pe pieliță, în două locuri, așa. Paralel cu fundul de lemn, tragem chestia și avem fileașul. Super! O luăm și pe partea asta la altă. Dar nu dai și pe partea aia la altă cu portocală și lămâie? Ba da, mai dau o dată, că pun la prăjit, la înăbușit, mai bine zis să pun, în unt, mm-hmm, și puțin ulei. Așa. Frumos, frumos, frumos. Bun. Deci am 4 bucățele de șalău. Mai dăm și pe partea alta, ai zis, să nu te superi. Înseamnă că ne vin 2 de căciulă. Da, 2 de căciulă și unul îi trimite în Cerasela. Nu îi duc nimica, n-a vrut să vină să fie sănătosă. Da. Ideea este următoarea. De obicei, acest șalău se face prăjit, mă rog, în cocă, în făină, în ce vrei tu. Bonfamul de la capșa. Poate că ai fost și tu, poate ai mâncat și tu. Când am fost eu dus în tinerețe, Romul Munteanu, Marin Preda, în fine, eram băiat sărac, dar am invitat de scritori bogați, așa. Cu Titus n-am fost niciodată la restaurant, cu Titus m-a invitat la o vânătoare, săracul, fie țărâna ușoară, că de acolo i s-a tras și moartea, nu? Nu de la vânătoare, dar mergea în drum spre o vânătoare. În drum spre o vânătoare. În schimb, m-am văzut la Stella Covaci, la Aurel Covaci, un traducător, da, da, cu care el fusese, da, prieten, știi? Era un bărbat foarte elegant, așa, era mai mic de statură, așa, dar se dădea ușor gigolo câteodată, nu? Băi, am dreptate sau? I-au plăcut, ca să zic, da, așa. Bun. Ideea este următoare, pe un pătuț de varză, nu fac bonfamul ce ar fi? Cartofi trași și ei în unt, așa? Ar trebui și un sos și pe asta și un... se punea cartofii, făceai un sos bechamel, așa? Exact. Că știi melodia, știi, mă? Bechamel, mezană, mă? Ia cântați ăsta până când... Ăsta e un cântec pe care îl vei asculta dacă vii la premieră sâmbătă seară. Da. Cu Cezaria Evora. Thank you.
Și n-ai zis, mă, și textul. Nu știi textul? Aoleu, dacă știam, nu te mai puneam. Păi tu ce ai învățat, mă? Nu, am văzut că tu cânti unele în limbi străine, da? Da, nu chiar pe toate. Da. Gogu, te-ai dat mare că... De ce ai zis? Că tu cântai înaintea moșului de la Mambo Siria, ăla... Da. Care? Într-o noapte în Egipt. Într-o noapte în Egipt? Din ce an cântai tu într-o noapte în Egipt? Pe vremea comunismului? Așa, așa. Pe vremea faraonilor. Ia zi într-o noapte în Egipt. Într-o noapte în Egipt. Într-o noapte în Egipt, în pustiu m-am rătăcit și cum soama și-a culcat, o umbră s-a arătat. Într-o noapte în Egipt, în pustiu m-am rătăcit și cum soama și-a culcat, o umbră s-a arătat. În mână cu un saxofon și cu un trombon. Mambo Siria, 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 Mambo Siria, Siria, Mambo Siria, muzica e viața mea. Mambo Siria, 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 Mambo Siria, Siria, Mambo Siria, Siria, muzica e viața mea. În Egipt, în pustiu m-am rătăcit și cum seama și-a culcat, o umbră s-a arătat. În mână cu un saxofon și cu un trombon. Mambo Siria, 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 Mambo Siria, Siria, Mambo Siria, Siria, muzica e. Da, Gogu, hai că ai luat-o, te-ai rătăcit în pustiu. Era, băi, era mult mai Mambo Siria, Siria, Siria. Ai văzut cum cânta, măi? Și era mai bătrân ca tine. Alte cu 10 ani. Generații, ăla plinea 100 de ani acum. Da, stai un copil pe lângă ăla. Da, în fine, nu contează, Gogule, dacă tu zici că o știi dinainte. Așa, pentru această poveste am spus că de obicei crapul se face pe varză. Dar noi facem o chestie mai subtilă. Am spus, altoim crapul, varza de la crap cu șalăul bonfam. Am pus niște ciuperci, că pentru șalău ciuperca este nelipsită, da? Am tăiat subțirel, să prindă o țâră așa, bate vântul, nu contează, o duce flacăra încolo, încercăm să ne acomodăm, punem și foarte puțin usturoi, bucățele mici, da? Usturoi e foarte bun cu varză. Ăsta e adevărul. Ăla merge cu orice usturoi. Nu, că șalăul, cum ar veni, e pește mai fin și nu... Ba, da, e bun cu usturoi. Da. O să punem și puțină smântână și... Așa, punem ciupercile deoparte așa puțin. Ca să punem și bucățile de șalău. Și pur mai trage Gogu ceva. Dar nu, asta mai cam dezamăgit, Gogule, cu Mambo Siria. Parcă ai cântat la biserică Mambo Siria. Trebuie mai cu foc, măi, Gogule. Ai fost la biserica noastră, Gogule? Da. Cu ce ocazie? Să nu spui că ai cântat și la corul bisericii. Mi-a zis părintele să mă duc la câte o slujbă din așa. La ce, când, da? Și fac vinerea întotdeauna și așa, și m-am dus și eu. Aha. Ați spus, băi, Gogule, ești bătrân și trebuie să vii și tu la câte o slujbă din așa. Ți-a prins, da? Ești credincios, nu? Da. M-am dus. Te-ai dus. Bine că te-ai întors, Gogule. Ia mă, cântă tu unul de la mai fin. Lasă-l, Gogule, pe nepotul tău, că pe el am auzit cântând de-astea ușor,
eu știu, spaniolești sau... Ia, bagă! Aveai unele de-astea cu voce. Hai. Fine dracu, dărăchie, azi noapte fă pâimpeție, de trei zile stau și zac, nimeni nu găsește leac. Mâncarea e fudulie, băutura e temenie, a băut și tatăl meu, așa beau, Doamne, și eu. Mâncarea e fudulie, băutura e temenie, a făcut și tatăl meu, așa fac, Doamne, și eu. Maicuța că m-a făcut, mi-a legat sticla de gât. Popa când m-a botezat și el, Doamne, era beat. Mâncarea e fudulie, băutura e temelie, a băut și tatăl meu, așa beau, Doamne, și eu. Așa e la noi în sat, tot drumul ușa de beat. Cât e copilul de mic, pacar bea și el un pic. Mâncarea e fudulie, băutura e temelie, a băut și tatăl meu, așa beau, Doamne, și eu. Mâncarea e fudulie, băutura e temelie, a băut și tatăl meu, așa beau, Doamne, și eu. Am ajuns și la temelia lucrurilor. Flacăra bate numai înspre Dunăre, așa. Deci am pus și percuțele tăiate subțirel, așa. Am pus și șalăul. Am băgat și puțin vin. Putem să zicem că situația e sub control. După vin, mai parfumăm puțin, așa, să intre în el, că untul ăla împreună cu portocala n-are decât să-i facă bine, da? Asta mi-ai spus mie sau spectatorilor? Ție spun. În loc de făină, am pus, cum se cheamă, făina de... Da, da, de porumb. Corn. Făina de porumb nu este mălaiu. Este... Da, așa albă e făină de porumb? Da, da, da. Deci e nu e mălaiu. Este amidonul. Se extrage amidonul din... Spre deosebire de făină, dacă o gătești cu amidon... Și de mălai. E mai fin puțin așa, știi? Ce se întâmplă? Se întâmplă următoarea minune acum.
o să tragem, deci peste această varză călită, dacă clasic, nu că o pun aici. Peste această varză călită adăugăm ciupercuțele, le împrăștim așa delicat peste tot. Este o mâncare super fină și foarte gustoasă. Prima dată mi-a fost frică, domnule, dar totuși varză cu șalău. Ei bine, se leagă bine de ce? Pentru că acrala aia din varză îi dă bine șalăului, mai ales dacă e făcut și nunt, da? Am pus, după cum ați observat, și niște cașcaval ras deasupra. Uite că mai e un rest aici. Mai facem? Nu, păi nu. Cașcaval trebuie pus fără milă. Cât de mult. Ăsta e adevărul. Mie. Știi? Da. O să-mi dai și mie sau m-ai invitat numai la vorbe? Păi nu, îl băgăm acum la cuptor, că nu durează mult. El, varza e făcută. A, deci mai apuc? Apuci? Nu că mai apuci. Îmi curge apă din gură. Deci tot untul ăsta care a căpătat gust. Dar nu-l vezi peste asta? Ba, vărs în finale. Vărs, e un cuvânt cam nasol așa. Adică dacă... Da, da, da. E, acum dacă tu poți să te dai... Să rad? Să rad, ai ras colegi de-ai tăi de-a lungul. Am ras, și colegi uneori, dar rar. A, așa, bagă... dau mănușile sau da, dai cu mâna? Da, am încercat cu mănușa, da, dar nu, nu ține, da. Bun, văd că ăștia s-au evaporat, tocmai voiam să-i spun, ia mai trageți-mă și voi, înțelegeți-vă. S-au dat mari. Băi, e prea moale, mă. Da, stai puțin, bagă parmigianul. Regeanul. Și atunci știi ce facem cu ăsta? Așa. Îl tai feliuțe mici, așa, subțirele. Le topește acolo, la grămadă. Da, va fi super bine. Cum am zis, e o mâncare fină și nu merge, după părerea mea, când mănânci lucrurile astea foarte bune și sățioase, că fiind cu varză și cu aia e așa. Ajunge? Nu mai trebuie nici felul întâi, nici felul doi, mănânci pur și simplu numai asta și bei bine. Trebuie? Mai trebuie puțin și dă și din asta, mai dă și din, da? Din aia așa. Mai las ceva din ăsta? Avem data viitoare, peste 12 ani? Poți să pui, că dă, e... Ia, mai dă și din ăsta, mai dă și din ăsta puțin. Vreau să te întreb, nu știu dacă Titus era gurmand, cred că nu era. Ba da. Era, da? Ba da. Deci el, dar era, după ce vâna, fiind vânător și pescar... El își gătea singur uneori? Da, de multe ori. Serios? El mergea zilnic. A spus că cât... avem și usturoi. Punem și puțin usturoi încă o dată. Cât eram la Gura Zlata cu el... Gura Zlata fiind... Pe râul mare avea el o proprietate acolo, chiar pe malul... Acum stați puțin, deci lumea nu știe, tineretul abar nu are cine a fost Titus. Titus Povăci a fost o mare figură, pentru că a fost unul dintre tinerii scriitori români prozatori. Care a debutat, care a debutat strălucit cu două romane. În perioada stalinistă, Setea era un Setea roman. Setea și Străinul. Erau Străinul, clasice, da. Se erau romane, la școală. Se învăța în cartea de limba română, vă dați seama. El avea, ca și Dan de Șliu, el avea sub 30 de ani și a ajuns un sei de tânăr clasic în viață. La sub 30 de ani. Partidul Comunist, bineînțeles, că l-a onorat, l-a făcut membru în Comitetul Central, așa. Și el, evident că a profitat de această situație, în sensul că când s-a apucat la maturitate să facă scenarii de film, a dat lovitura pentru că scenariile de film erau plătite din greu. Foarte. El e unul dintre... puțin, totuși, scriitor român care a fost milionar pe vremea lui Ceaușescu. Băi, nu știu câți bani a avut, era bogat, eu știu de ce, pentru că am fost președintele scriitorilor și m-am uitat cât câștiga. Deci Titus Popovici lua pe un scenariu de film sute de mii de lei pe vremea aia. Alea erau drepturile de autor, achiziția plus drepturile de autor. Asta spun și eu. Dar banii vin și acum. Și mie îmi vin pentru așa, unul din filmele zi, pe care l-am deci, făcut cu el. Filmele lui Titus au fost celebre în epocă, erau scrise deștept, cu mici compromisuri, dar el al băgat astea istorice, mai păcălea cu... Dacă el era un intelectual de primisimă mână, așa.
vorbea limbi străine, citise mult de tot, era umblat prin lume, știa istorie, știa multe lucruri. Prima lui nevastă a fost și ea ușor celebră, am impresia. Da. Cum o chema? Mai ții minte? Da, o chema Flavia Bure. Flavia Bure, era celebră și ea, da. Da. Cum ai fuzionat-o cu Titus Povești? Tu regizor de teatru, nu știu ce? E foarte, foarte simplă e povestea. În 1984 se împlineau 40 de ani de la cunoscutul eveniment de la 23 august 1944. Nu știu, a făcut un film? Și teatru, nu film, nu. Teatrul Bulandra m-a invitat să fac un spectacol după piesa lui Titus, Pasacalia. Pasacalia. În care jucau Marcel Iureș, Octavian Cotescu, Valentin Uritescu, Jimmy Besoiu, Mariana Buruiană, lume multă de tot. Mă rog, și-am făcut spectacolul care a ieșit destul de bine, lui Titus i-a plăcut și ne-am prietenit cu ocazia aia. În ce an era? În 1984. A, deci nu mai devreme. Și prietenia noastră a durat strict 10 ani, că în 94 el a murit. Da. Așa, acum peste chestia asta, punem puțină smântână, care se va infiltra între... Ca informatorii. Da, ușor, așa. Deci Alău e frate bun cu smântâna. Da, așa pus, nu chiar... Cu cine nu e frate, și Alău, da. Zici și mie. Ideea este următoarea. Cam, asta merge la cuptor acum? Asta merge la cuptor în... 20 de minute e gata, ne așezăm undeva la o măsuță ne bucurăm și începem să mai povestim de ale noastre. Dăm și o roșie de acolo, te rog, să o tai eu așa în... mai mare, mai mică, mai potrivită. Nu, aia mare aș vrea, că aia e mai zemoasă. Asta așa? Mare. Și aș vrea să pun, fii atent ce fac, o să pun în aceste ciupercuțe. Le umplu cu roșii. Așa. Roșia e, încă o dată, ca și ceapa, bună în orice mâncare, a zice. Da. Și mai ales roșii de-astea de ale noastre, de la Calafat. Eu sunt înnebunit că... Renumitele roșii de Calafat? Da. Da, de ce sunt renumite? Că e o zonă, aici o zonă, dacă vrei, semi-mediteraneană, știi? Pur și simplu... Strâng dulceață. Da, strâng dulceață, pământul e bun, Dunărea e aproape, deci se mai pun în colțuri așa. Să aibă și o față... Un pavoaz. Da? Așa. Încă două și am terminat. Și Gogo a revenit, a învățat texte englezești. Mambo Siria în limba engleză, va zice Gogo acum. Marine, te rog, ia-o, bag-o la cuptor. Așa. Și când a căpătat o crustă așa, vino că vrem să cuți. Gata, băieți, să mai mă șterg cu puțină lămâie, da? Domn Gogo, asta e tehnica, da? Întotdeauna înainte să cânt la acordeon, e bine să te ștergi cu lămâie ca să nu murdărești clapele. De unde lămâi? Abia aici am pomește. Îmi dai voie să pun mâna pe cuțitul tău? Te rog. Bine. Vreau să intru și eu un pic în roșie. În roșie aia, da. Moaie în săricică asta puțin. Îți pun așa puțină sare. Oba. Da. Roșie de Calafat. E bună. E bună rău. Gata, Gogu, ia. Mai trezi că și tu dealul
Și vino la noi cu calul. Mai trece că și tu dealul. Și vino la noi cu calul. Calului să-i dau greunță și ție să-și dau guriță. Să-i dau greunță cu poala, ție să-și dau vin cu oala. Mai te zică și tu dealul, și vino la noi cu calul. Mai te zică și tu dealul, și vino la noi cu calul. Să-i dau apă și trifoi din grădină de la noi, mă. Să-i dau apă cu trifoi din grădină de la noi. Sorina sat, că murgul unu-i învățat, mă. Să nu te-nsorina sat, că murgul unu-i învățat, mă. Să nu mă ții încurcată, să rămâi nemăritată. Să nu mă ții încurcată, să rămâi nemăritată. Cealăul nostru gratinat pe pătuț de varză, văr prim cu cealăul bonfam, niște doamne se uitau la mine când găteam, du-le să guste, că să nu rămână cu sentimentul că, ia să vedem, le pun așa țintel. E gratis, da, pentru doamne? Gratis, gratisat. E de la gratinat, să vezi ce la să gratinat, așa, să vadă. Ce ai ieșit, da? Frumos. Bine. Maestre, ți-e foame, da? Doamne, da. Ce să mint. N-ai mai mâncat niciodată, crezi, cealaltă pe varză? Nu. Este, încă o dată, e original pentru că nu există. De obicei, ți-am spus, se face crapul. Că și în literatură nu e suficient să fii original. Da. Trebuie să ai și talent. Nu știi, e o vorbă, zice... Mulți sunt talentați, dar puțini sunt expresivi. Asta este un cealău expresiv. Da, da. Bun, hai să-mi pun și mie puțin. Da? Hai mai repede, că vreau să încep. Gata, începe liniștit. Nu avea complexe. Da. Bun.
Să zic, poftă bună, da, n-are niciun rost. Da, am lăsat un fel de mâncare original. Păi, singurul lucru care lipsește celei mai mari părți de noi adoritori e șalăul, nu? Cream că pâinea. Șalăul e greu de găsit. Vezi? Sunt două școli de gândire aici. Bă, nu știu. Aia mai... Nu știu, gândirea nu știu ce contează, dar da, gustul e foarte bun. Să mor eu ca să zic așa. Are și ciupercuța hazului. Foarte bun. Varza, fele, varza asta nouă, știi care e? Bă, și untul contează foarte mult. Și alou obligatoriu gătit în unt. E... Bă, portocala nu știu cât se simte, dacă se simte. Gâdă și acolo, să știi. Bă, nu știu, eu nu-mi dau seama, dar untul se simte. Da. Varza se simte. Cașcavalul se simte. Și bucătarul, oarecum. Se simte și bucătarul. Oarecum. Dragă-ne-ni, puști pică și o aglică, și o limbă de pășărică, da-da. O limbă de pășărică, nevestică tinerică, cu limba de tuturică, te-au mâncat ama întâmplită. M-a mâncat pirarai dracu, că mă musează cu altul, da-da. Nu cu altul, cu cumnatul, parcă s-a terminat satul, parcă s-a terminat satul. Dragă-ne-ni, dar ce faci tu, măi, nevastă? Ce bastri nu-n treaba noastră, da-da. Stai, bărbate, nu mă bate, că sunt vorbe, nu sunt fapte. Eu nu știu ca alelante, singură mă dau pe spate și ridic picioarele ca toate săracele, măi, da-da. Și ridic picioarele ca toate săracele, să câștig paralele. Că copilul ne e gol și tu vei raciu cu rom. Trei-al dracu de-așa, o măhilele. Că copilul ne e gol și tu vei raciu cu rom. Firea-l dracu de-așa, o.
nu-i bine să mâncăm, să vorbim, dar o să vorbesc eu puțin înainte să încep tu. Te întrebam dacă Titus era gurman, pentru că el avea acces și pe vremea comunismului la chestiile fine, a fost vânător și pe vremea, mergea cu Maurer la vânătoare, cum fine cum. Băi, eu am fost de multe ori cu el la vânătoare, eu neavând permis de vânătoare, dar mă lua pe barba lui de om cunoscut și de președinte al Asociației Vânătorilor, că a fost mulți ani președintele al GVPS-ului, da, pe țară. Mergeam cu Sergiu Celac și cu Ludovic Spis. Asta era formația. Adevărul că pe vremea comunismului existau baroni, nu locali, erau baroni. Sigur că da. De ăștia mai tari ca aia locali. Unul dintre ei era Titus, era foarte invidiat pentru că, cum am spus, câștiga bani mulți. Era și un om lipsit de complexe, pentru că fiind intrat cu, în Comitetul Central, nu era obligat să facă multe temenele. Curt, ceva, Ceaușescu simpatiza. Băi, știu, din cauza asta, el era liniștit. N-a fost un fan Ceaușescu pentru nimic în lume. Știi ce făceam noi? Nu știi, n-ai de unde să știi. Adesea, înainte de 89, adică în perioada 84-89, erau zile în care trăgeam la țintă în curtea bilei lui Titus de la Gura Zlata. Trăgeam la țintă cutii de conserve în pușcam. Și era un cutii nu de conserve, de bere, pardon. Cutii de bere. Care nu se găseau pe piața noastră. Da, da, da. Românii ce făceau, dar lumea a uitat. Erau astea la mare, erau magazinele astea pentru turiști. Da, da, la șopuri. Șopuri. Da. Și veneau nemții, beau o bere și aruncau cutia și se repezeau românii la cutie pentru de pentru colecție. Bere. Făceau colecție, îl puneau pe televizor așa, cutii de bere. Da, da, ca, pești, ca pe pești. Da, era mai de capul nostru, era mult mai. Dar eu altceva voiam să zic. Deci împușcam cutiile de bere de la 50 de metri distanță și era Ionică, un țăran de acolo din Clopotiva, din apropiere de Gura Arzada, care avea grijă de, de curte, îngrijea curtea. Și țin minte că odată a zis, oi, domnul Titus, domnul Titus, le beți mai repede decât le puteți pușca. Tăranul simpatic. Da, da. Replică foarte bună. Ei, și odată am tras la țintă în loc de cutiile de bere, era o țintă din aia, cum sunt țintele, dar în loc de cercuri era portretul lui Ceaușescu. În ce an era asta? Asta era înainte de 89, oricum. Deci Ceaușescu a fost împușcat înainte să le puște Măgureanu și cu Iliescu și cu generalul lui. L-a împușcat Titus. Da. Și cu tine ai tras și tu în el? Am tras și eu. Nu în el, eu am tras în țintă. Puteam să cer carnet de revoluționar. Da, eu puteam să cer carnet de revoluționar pe drepte. Eu am fost șeful Craiovei. Cum? După Revoluție. Da, ai fost prim secretar? Da, sigur, nu prim secretar. Da, și în birou în care astăzi stă doamna Olguța Vasilescu, am fost eu câteva luni. Primar al Craiovei, un soi da, de primar. Da, ca și că da? Nu era, am numit primar, eu și cu FSN-ul de atunci. L-am chemat pe Oliviu German de acasă, în noaptea de 23 spre 24. Să-l împuști. Nu. Oliviu German, ne gândeam pe cine să luăm, să fie de acolo. Ce era Oliviu German? Era un profesor universitar, da. Dar era un om de treabă, nu era băgat cu partidul, cu astea. Și că ne-am gândit pe cine să luăm care să nu fie compromis, pentru că în dimineața în care a fugit Ceaușescu, în cele două săli mari de ședință de la Comitetul Județean de Partid, se strânseseră o grămadă toată de ei, nu se știe,
Iar băieți cu ochi albaștri? Iar cei care făceau liste, că toți strigau să vă treci și pe mine pe listă, că am fost revoluționar. Iar băieții cu ochi albaștri care erau acolo, pe lângă ei era și fostul șef al Academiei Ștefan Gheorghiu din filiala Craiova. Și erau și alți foști din ăștia care dădeau să fie revoluționari. Eu sunt mândru că nu mi-am luat certificat de revoluționar. Tudor Gheorghe și cu mine am fost primii care am ieșit în balconul de la prefectură după ce a fugit Ceaușescu. Deci a fost un soi de revoluție din balcon. Păi, și la București a fost pe balcon. Păi da. Eu n-am fost la balcon. Da. Am fost la balcon și începusem să spun cu Titus imediat să leagă chestia. Nu m-am înscris, mi s-au oferit, m-au întrebat ăștia, domnul Gorgeal, nu vreți să intrați în asociația cu tare? Păi vă dăm certificat de revoluționar, asta însemna loc de veci, însemna spațiu comercial, însemna o grămadă de priorități. Da, asta a fost invenția lui Iliescu, da, după modelul ilegaliștilor. Da, da. Mă rog, Partidul Comunist Român a dat tot felul de chestii de merit, avantaje, da, da, celor care au luptat în inegalitate, ca să nu zic ilegalitate. Foarte bun, așa. Foarte bun, foarte ideea bun. Este că tot așa, se mergea gratis cu trenul aia, dar despre ilegaliști a spus odată Ștefan Rol. Impozite. Ștefan Rol a spus... Puțini am fost, mulți am rămas. Așa și cu revoluția, da, știi? Ei. Toți s-au găsit revoluționari de o zi. Păi ce fel de revoluționare ești de zi când ai, ani de zile ai tăcut din gură și ai cântat Partidul Ceaușescu cu România? Am ajuns din întâmplare acolo. În general la chestia asta. Am ajuns din întâmplare și mi-am dat seama că n-am niciun merit de revoluționar, că n-am vrut să fac revoluție. Am participat fără să vreau, ca toți ceilalți. Da. Ei. Hai să revenim la oile noastre, la Titus Popovici. Așa. Deci, Titus Popovici a reușit să-ți publice o carte de versuri după ce a murit. N-a publicat el. Păi asta și-a, el, că-i scrisă de el. Da. Publicată de tine și de soția ta. Îți spun povestea. Cu poeme de dragoste față de iubita ta de dinainte. Tot felul de poeme. Era. Așa, ia zi. Arată-o întâi. Da. Deci, Titus... Asta e geantă dinainte de 89, am impresia, nu? Da, da. Da, serioasă. Asta e cartea. Editată în 2023. Muzei, adică e o ironie la adresa muzei. Muza lui era pe coperta asta, ia. Ia ca așa, că nu se vede. Ia ca așa. Stai. Asta este muza, da? Muza e pe spate, e, da, pe asta spate, e da. Titus Popovici. Nu, nu, ăsta e Titus Popovici, asta e muza. Asta e muza și ăla de sub sunt eu care trage cu ochiul. Asta e, era iubita ta, trăgeai cu ochiul, nu cumva să fugă Titus cu ea. Cerasela la vârsta ei, nu știu cât are, dar arată că tot are, acum are 56 de ani. Da, pare de 38 de ani. Da. Așa, și pe unul din plicurile în care conținea deci o poezie... Ăla nu, care ducea zeul... Eram la o repetiție la Teatru Notara. Așa. Cerasela era pe scenă. Titus a apărut într-un loden frumos, cu baston. Da, da. Și a văzut că Cerasela e ocupată. Eu eram la masa din sală, masa regizorului. Și el cu demnitate a scos un plic, a scris pe el ceva și mi l-a lăsat și s-a cărat, fără un cuvânt. Și când m-am uitat ca să îl dau Ceraselei, pe el scria... domnișoarei sau splendidei domnișoare Cerasela Iosifescu printr-un intermediar inutil. Da, am făcut dreptate. Da. Ei, ia citește un mesaj. Știu că ți-a scris și ție poezie, a fost îndrăgostit și de tine, nu numai de Cerasela. Nu, eram prieteni. Erați prieteni? Ia, una despre Cerasela și pe urmă despre tine. Hai una, intitulată Domnișoarei Cerasela. Ia. Liniște, privighetori. Să-ți spun că te iubesc, îmi pare față de amic, adică față de mine, o grea trădare. Să-ți spun că nu-mi pasă de tini, moldovenește, e să-mi înfig în suflet spinii. Spinii, tini, îmi înfig în suflet spinii. Iubirea fără de speranță e o zdreanță, dar frumoasă zdreanță.
cu care de atâtea ori bărbații se șterg de sudori. Dar numai când curând murim și ne aruncă în țintirim iubirile ce nu s-au spus, se înalță în nori și apoi s-au dus. În sus. Da, se duc în sus. Da. E. Deci poezie de amor scrisă de Titus Popovici după Revoluție, da? Sau înainte? Da, da, da. Asta cred că, da. Asta nu știu când e datată. Nu e datată. Multele sunt datate, altele nu sunt datate. Uite, una datată 1 august 1990, ora 2:48 noaptea. Noaptea, deci avea era insomniac. Se cheamă Romanța celor trei plecări. Romanța întâia poartă în sine atâtea noi și noi plecări, precum și gustul amar și dulce al unei june remușcări. Romanța a doua e un zâmbet atât de înțelegător pentru străbuna suferință a sentimentelor ce mor. Romanța a treia? Cine o știe? Doar nimeni nu s-a mai întors din searba dane veșnicie să spună firul cum s-a tors. Și atunci, iubita mea tăcută, ce vii și treci și pleci mereu, du și ofranda mea cea mută unui nemernic Dumnezeu. Și una și gata, a treia, chiar e lui Mircea Cornișteanu, se intitulează Spre încheiere, e subtitlul ei. Măreața scârnăvie din când în când trezește ecouri decedate în nopțile cu lună, în care diavol sacri, scrâșnind din dinți, adună muguri de viață nouă, din care moartea crește. Dar ce mai cată în grote și în râpi prietenia și ce mai cată moartea printre prieteni buni, când crunte adevăruri spun doar poeți nebuni și când de prin prăpăstii se înalță România. De unde știe plânsul și unde amărăciunea și unde o fi iubita ce ne-a mințit pe toți, când hoții sunt arhangeli și arhanghelii sunt hoți și împreună tonții răstălmăcesc minunea. Da. E interesant că el se juca de-a prințul pe vremea comunismului și permitea. Era plin sigur, de bani, sigur. Era membru Comitetului Central, era glorios, că acum, sigur. Dacă întrebi 10 oameni, nu știe 1 din 10, nici 1 din 100. Mulți dintre 1 din 1000, poate. Știu, îți spun de ce știu destul de mulți, pentru că atât de multe filme făcute pe scenariile lui se joacă deci, permanent, astăzi, da. Încât ei văd nevrând Titus Popovici, da. Păi, pe genericele filmelor. Da, cum îl descrii tu, e foarte interesant, că cu baston îmbrăcat impecabil, cu lodene occidentale, știi? Da, da. Era jucatare, adică nu sigur era genul că, de da. Activist de partid și, da. Nici gând. Da. E, și spun că e interesant pentru că deși era așa, el a fost în grațiile lui Ceaușescu, știi? A fost în grațiile lui Ceaușescu. Cred că îl știa Ceaușescu, îi citise romanul din tinerețe, știi că Ceaușescu a cochetat și el cu literatura. Ceaușescu a scris poezii în tinerețe. Zău? Da, da. Toate versurile astea de după, în anii, după ce a venit el la putere, cântecele alea, sunt schimbate. Sunt schimbate de el, că el zicea că e poet așa săracul, dar n-are timp să scrie prea mult, că altfel aveam opere nemuritoare de la el. Și atunci el avea o aplicare spre literatură și cu o simpatie chiar față de scriitori, știi? Nu știu ce înțelegea el, cât înțelegea, că, mă rog, el totuși făcuse 4 clase, n-avea mai mult la școală. Când după aia a terminat, după ce a devenit general de armată, a făcut la Frunze în Rusia, da, da. Și a venit cu gradul de general. Și cum ar veni, a făcut facultate acolo, așa să... Și după aia a terminat și 7 clase și liceu, ca și Lenuța, de altfel, da. Lenuța cred că n-a citit nicio carte, dar Nănicu din când în când mai citea Piarii Pilii Vântului, cum știi? Eu am participat la 2 întâlniri cu Ceaușescu, el venea la conferințele scriitorilor, de la Neptun, așa știi? Și odată la Neptun în 1900... Adică îi chema pe scriitor să țină conferințele la Neptun. Exact. Și odată a spus, el încheia chestia, Tomna, ai citesc Piarii Pilii Vântului. Deci acel scriitor era de altfel o scriitor. O femeie, era tot scriitor. Tot scriitor.
A scris o singură carte valoroasă. De-aia spun, scriitorii trebuie să scrie lucruri de valoare, nu știu ce. Cu partidul, cu clasa muncitoare. Bun. Cu realizările. Da. Și după 4 ani, cum crezi că și-a început discursul? Domnul, ai citesc pe aripile vântului. Deci citea de 4 ani de zile la acea carte. Foarte era interesant. Era groasă cartea. Era groasă, adevărat. Da. Da. Și Giubeca li face la. Da. Să știi că și tata săracu, când da, maica mea era, a iubit cartea, a fost premiantă, nu știu, a făcut 7 clase. Taicum nu prea le avea pe toate 7 clase și citea o carte, Aventurile Lucreției Borgia și ale Cavalerului Buridan. Era o carte groasă, o țineam cuiată în șifonier, știi? Numai pentru el. Și, da, și seara citea o jumătate de pagină așa și cădea cartea pe frunte, așa, dormea cu ea, cu cartea pe ochi, așa, și făcuse la frunte un soi de roșeață, așa, ca Gorbaciov, că și avea și Gorbaciov. Și el de atunci a zis, mă, cărțile sunt periculoase, te pot lovi când nu țin. Da, asta este. Bun. Deci cu Titus am terminat, dar cu destinul tău de... Deci ai făcut... Ai câștigat bani de pe urma scenariilor? Ai câștigat mai mult de... Sigur că da. Da. Și acum primesc cum bani... Cum ai supraviețuit? Ai trăit mai bine înainte de 89? Nu. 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 Se câștiga mult mai puțin și atunci n-am tras niciodată mâța de coadă. Adică am avut din ce să trăiesc, am trăit în condiții onorabile. Pentru că pe lângă salariu aveam colaborări. Și din asta mergea. La radio, la ce? La alte teatre. Cum? Am lucrat în vreo 30 de teatre. Am făcut spectacole. Făceam spectacole care erau bine plătite în funcție, în raport cu salariile care se dădeau atunci. Și mai e o poveste. Dacă intrai totuși în grațiile sistemului, te plătea, pentru că un scriitor, de exemplu, nu avea voie să aibă mai mult de 12.000 de exemplare tirate. Da, nu, la regizor nu era asta. Și era peste asta numai partidul. Nu. La regizor nu era așa. Dacă erai bun și un director de teatru te invita, făceai un spectacol fără asta. A fost, într-adevăr, și chestia cu sistemul. Pentru că, de exemplu, mie, care mi-au fost interzise câteva spectacole în cariera mea regizorală de dinainte de 23, unul la Cluj și 2 la Craiova, au fost interzise. Acolo am văzut în dosarele de securitate pe care le-am consultat, am văzut indicații ale șefilor de la poliție, de la securitate, cum că să fiu urmărit și că să se raporteze directorilor de teatre că eu sunt un element suspect contra regimului și care trebuie urmărit. Păi ce făcuse? Păi, prin spectacolele mele am devenit suspect. Și prin faptul că vorbeam ce nu trebuie... Dar și Bacovea, mă vezi că... Nu, și am fost turnat și așa mai departe. Ființa tristă de poet, eu tuturor păream suspect. Așa. Da. Și n-am putut, de exemplu, Teatrul Notara a vrut să mă angajeze, ca după 1984, când am făcut un spectacol foarte bun cu acești îngeri triști al lui Dere Popescu, a vrut să mă angajeze și nu s-a putut pentru că toarășa Tamara Dobrin, care era șefa asta, a zis că nu pentru că omul e cu bube. Și nu m-a angajat Teatrul Notara. Am fost detașat acolo și a trebuit să mă reîntorc. Asta e situația, nu e nicio gravitate. Dar ministra culturii nu era. Păi da, era... Tamara răspundea de teatre, ea se ocupa de teatre. Era Suzana Gâdea, aia habar n-avea despre... Și că asta era... Era o femeie de treabă, își mânca sarmalele pe care le avea în birou acolo, le aducea la borcan de acasă. Și când Andrei Pleșu a devenit ministru culturii după 90... A ajuns în birou Suzanei Gâdea. Și ce crezi că avea Suzana Gâdea? Era birou ei și avea o cămăruță cu pat, cu nu știu ce, cu frigider. Și ea știi ce făcea? Când vorbea Ceaușescu, le spunea la dragii mei, păstrați liniște că mă duc să ascult cuvântarea tovarășului. Se închidea și trăgea un somn de 2-3 ore, da, înțelegi? Da. Asta era Suzana Gâdea. Da, da. Și nu știa cum cine, ce scriitor, sunt întreba. Pe tine cum te cheamă? Era șiniță. Și Ana Blandiana. Ia, fetiță, ia treci de acolo, că vorbeai în timpul ședinței, mută-te. Era ca o profesoară, ca o educatoare cu elevi de grădiniță, știi? Și odată când a fost la ea o echipă de scriitori și întreba pe fiecare, dumneata,
ce ești, cum te cheamă? Și spunea fiecare, Marin Preda, nu știu ce, și era și paleologul. Și când a spus paleologul, dragă, te-am întrebat cum te cheamă, nu ce meserie ai. Crezi că ești paleolog, speolog. Da, da. Da, da. În fine. Da. Deci, una peste alta te-ai descurcat. Așa, m-am descurcat. Deci, pentru că noi suntem o generație care am trăit în două lumi diferite. Nu știu ce, cum au trăit și unele animale care au dispărut unele. Da, da. Unele au rezistat din trecerea de la neolitic la... Eu am văzut mult mai multe decât tine, că sunt mult mai bătrân decât tine. Nu, dar... mult mai bătrân, dar am văzut păi și eu mult. Sunt. Așa. Lumea scriitoricească. Tu ai 70, eu am 80. Nu, eu am 73. Da? Atunci ești am fost cu... mult mai bătrân, sunt cu 7 ani mai mari. Dar chestia care... Eu totuși am debutat în lumea literară foarte devreme, fiind elev de liceu, și am intrat în scriitor la 20 de ani. În 1970 sunt eu membru al unui scriitor, dai seama. A fost o mare șansă pentru mine, știi, să pătrund în lumea asta de vreme. Pe vremea aia era... Era o chestie foarte tare, da, da, da. Da, da. În fine. Minunat a fost. Da. Mai este încă, da. Să termină emisiunea. Noi nu putem termina asta cât timp să durează emisiunea. Da. Și Michi, lumea mica, Michi, reintierul. Pe șantier nu fac nimic, dar fac pe brigadierul. Și de văd o fată, mă uitesc îndată, și mi-a frumos pălăria, și mi-a început copzăria. Domnișoară, domnișoară, nu cumva n-am întâlnit la jinoi astă vară. Fugi de aici, măi potaie, că te-arunc în jid dacă vrei baie. Și-am făcut pe băiețosul, și-am rămas de râs și cu buza umplată. Păi muncesc cu argoare și stau cu burtea la soare și la masă. Prețioare, eu mănânc în contul lunii viitoare. Soacră mea este dentistă, suferă de apendicită. Soacră mea este dentistă, suferă de apendicită. Că de altă boală nu găsa pirara draculuia, măcar de tifos, că nu zimba. Asta nu se poate, mă. Aș parale luna n-are, tot să baită în criza mare. Umbră să-și mărească leapa, dar cei mari-ntoarce ceapa. Stai la spate ca un fraier, să-ți mai faci un pic de aer. Eu știu ce, făptejma ta, păi n-are moșu că ți-ar da. Seară șapta mea, mă sucea și mă îmbârtea, și mă lua pe îndelete,
să mă întorc de la perete. Dar eu i-am spus, e mai domoală, că asta nu-i pe porunceală. Asta e, cum poate omul, du-te, nu-ți mai pierde somnul. Și nepoțelul meu, Ilie, vrea și el să-și asoție. I-am adus vădube mii, domnișoare cu copii. Dar însă el ar vrea cu foc o domnișoară busuioc. Eu știu ce, poptejma ta, păi n-are moșul că ți-ar da. Nu-mi place nici decât mamă, că nu-i foarte râs. Păi ac nu-mi place nici decât mamă, că nu-i foarte râs. Și nu spune momentan orică stan, orică titan, și frumoasă și răptoasă, și apoi și de vreme acasă. Asta nu se poate, mă. Ai ciuma bun să dai, că la cameră-i de trai. Și ai ciuma bun să dai. Și uneunu va cârmi, eu sunt gata la tui, că sunt mici, că trăniți, drama le zic. Și cu degetul i-a cit, și dacă mai zice mi-au, de la mâncătoare dau, asta nu se poate, bă. Acum am face un spectacol la București, unde ai găsit o formulă. Făcut, asta l-am făcut, da. Asta de la București. Acum, vineri, a treia ediție. Da. Deci e o combinație foarte interesantă de actori, scriitori, dansatori, ce mai acolo? Dacă magicieni. Vrei, pot să explic, da. Prezint spectacolul din această seară. Avem timp să alergăm în dreapta și în stânga. Avem timp să regretăm că am greșit și să greșim din nou. Faimă în secolul trecut, când mă citeau și Nietzsche, dar și Menumorut. Am conversat cu Shakespeare, adesea pe înserat, când mi-aș optit că dânsul n-ar fi adevărat, că alții stau în spate să scrie ce a scris, că opera e prost scrisă, iar el este proscris. Iubesc femeia. Nic,
Dar nu se știe, nu se știe. E un spectacol care se cheamă Vineri de la 6 și 9, care e un format inventat de mine, pe modelul vestitelor nocturne care erau făcute la Teatrul Țăndărică în timpul directoratului doamnei Niculescu, Margareta Niculescu, și în care Miriam Răducanu și Horia ăsta, Gigi Căciuleanu, și mulți alții, Mircea Crișan, o mulțime de dansatori și de artiști, invitau seara de la ora 9 publicul să vadă diferiți artiști făcând diferite numere. Un spectacol de divertisment superior. Ei, așa am vrut să fac și eu și am inventat un format la care am invitat 7 artiști, printre care și pe tine, de diferite profesii, actori, cântăreți, poeți, balei, dansatori, magicieni, printre care Nicu Alifantis, Mircea Dinescu, Radu Gheorghe, Emilia Popescu, Mihai Bisericanu, Adina Cezar. Dar mai băgat și câte un istoric. Așa, și câte un, pe lângă cei 7, am hotărât să fie un invitat special la fiecare ediție. Până acum, la prima ediție a fost Adrian Cioroianu, un istoric. La a doua ediție a fost marele actor Dorel Vișan. La ediția de vineri va fi o mare cântăreață, una din marile dive ale lumii la vremea ei, Felicia Filip. Da, știu. Data viitoare e foarte posibil să vină Dan Grigore, să vină Andrei Pleșu, mă rog, mulți oameni însemnați în cultura română. Publicul se poate întâlni cu oameni de cultură și de artă importanți pe care altfel n-are cum să-i întâlnească în mod direct într-o sală de spectacol, decât jucând spectacole sau dând concerte singuri, mari și așa mai departe. V-am te întreb, pe vremea comunismului, erau mari actori care deveniseră niște instituții publice. Pur și simplu, adică aveau un succes absolut demențial, dacă e să ne gândim la Beligan, să zicem. Asta era modelul rusesc, modelul sovietic. Îi făcea artiști ai poporului, exact. Dar chiar erau un soi de artiști ai poporului, erau, pentru că erau atât de iubiți de popor, încât dacă trecea un actor pe stradă, se producea rumoare. Da. Eu am pățit-o la festivalul de la Sibiu. Mă întorceam cu Beligan. Era spânserat așa. Și la un moment dat, pe trotuar, așa vine o doamnă: domnul Beligan, vă rog, știți, vă rog ceva, soțul meu e orb și stăteam la o masă aici, că erau berăriile alea. Și zice, v-a auzit vorbind și m-a trimis, mi-a spus, dacă roagă-l pe maestru, că vreau să-l pipăi pe față, să văd cum arată. Ăsta era orb din naștere, mă. Bă, și Beligan se întoarce, mă întorc cu Beligan și l-am văzut pe acel domn orb, cum îi ia fața în palme, așa, a vrut să-l mânghe. Zice, domnul Beligan, exact așa, mi închipuiam că sunteți, cum am simțit eu. Extraordinar. Înțelegi? Da, zice, vă ascult de când eram copil, teatru la microfon, știi că erau... Păi eu am devenit regizor datorită faptului că am ascultat mulți, mulți ani la rând, când eram copil, teatrul la microfon. Eu am devenit scriitor prin faptul că am ascultat teatrul la microfon. La ce era? N-aveam radio, aveam un difuzor. La galenă. Nu, era un difuzor mic. Aha, ăla, radioficare. Și era, cred că teatrul la microfon, nu chiar zilnic, dar din două în două zile. Era foarte des. Și stăteam cu fratele meu, aveam 7 ani, el era cu 2 ani mai mare, avea 9 ani, stăteam cu sfințenie să ascultăm
teatru la microfon. Mari, mă, și eu la 7, deci în 1957 eu am auzit piese de Shakespeare, de care habar n-aveam dacă e român sau nu știam că este englez. Am auzit, mă rog, mari, culmea e că în acea perioadă stalinistă pătrundea și marea literatură, mai ales în teatru. Evident că nu era numai Gorki, dar erau, eu știu, încă o dată, Shakespeare, tot de la Romeo Radio și Julieta. Radio a făcut o operă de cultură extraordinară. Și erau vocile marilor actori, știi? Da. În pauza asta m-a rugat să-i dau, să-i ducă Lucera Sela puțin. E adevărat. Sunt foarte mândru. Asta e bună și rece. E bună, mai bună caldă, dar e bună și rece. Chestiile gratinate sunt imbatabile dacă știi să le combine așa. Foarte bine. Știut. Foarte bun. Da. Dar hai să revenim la oile noastre. Așa. Deci, la teatru. Vorbeam de acești mari actori care au artiști ai poporului, artiști ai meriți, artiști ai poporului, da, care au adevărate instituții de stat. Culmea este că aceștia mari actori, da, pe vremea lui Gheorghe Udejen, atunci a fost mitologia cu ăștia mari, știi? Au dus și o viață boemă, știi? Iartă-mă, să știi, pe vremea aia, când erau titlurile astea, pe vremea lui Gheorghe Udejen, un artist emerit primea 1000 de lei pe lună indemnizație, un artist al poporului 3000 de lei pe lună și mașină la scară. Ca un ministru era tratat, după modelul sovietic. Da. Sigur că nu tot ce ține de partea stângă a sistemului a fost sinistru. Evident. În privința asta există, da, o poveste că, bine, în general, partidul era generos cu cei care, că, și Ceaușescu spunea, că scriitorii sunt ajutoare de nădejde ale partidului. Dar asta s-a menținut așa ca idee. Dar ăștia nu făceau atâtea compromise. Asta vreau să spun. Birlic n-a fost pus să zică poezii cu partidul. Never. Ei știau, n-aveau nevoie. Aveau cântăreții lor de la mandolină, chestia, știi? Asta cu poeziile cu partidul a apărut mult mai târziu după ce, decât da, anii la Ceaușescu, 50, da. Sigur. Așa. Da. Nu, au fost și poezii. Au scris unii cu Gheorghe Udejen, dar puține. Au scris, puține. Asta e altceva. Dar nu ăștia mari. N-au recitat încă o dată. Tocmai. Nici Vraca n-a recitat cu Gheorghe Udejen, nici... în fine. Da. Și mai e ceva. A fost o viață boemă
Dar s-a moștenit până sub Neanicu, până a început. După 70 s-a cam terminat, după 7, după... Dar eu mi-amintesc... După tezele din iulie. Da, eu mi-amintesc în 67, când am venit eu prima dată în București, în lumea scritoricească, mă, era o boema bucureșteană. La Madame Candrea. La Madame Candrea, la Cârciumioară. Actorii... era restaurantul din gară, care nu se închidea niciodată. Mari actori toți de la teatru, bang în gară. Da, da. Plecau cu trenurile lor interioare. Se găseau de toate, se găseau whisky, țigări americane. Eu când spun ăștia, nu, că unul, băi, ce vorbește, domnule, a fost anii a 67-71. A fost o demență, da, să știi. Da. A fost societatea de consum în cadrul comunismului. 3 ani a durat. Da, da. Ca orice minune, n-a durat mult. Da, da. Dar asta voiam să spun, că a fost așa o gură de aer, așa, pe urmă ni s-au astupat din nou plămânii. S-a dus rău, naibii, da. Au murit și ăia mari la un moment dat, că are mare au poet venit american. Și alții mari, da. La fel de mari. Da, dar vezi că mitologia ei în jurul sunt, lor... Ei sunt în mitologie, no. Ăștia. Aia. Dar acum, da. Mitologia de astăzi a actorilor mai există? Nu prea mai există. Eu cred că mai există încă. Cred că lucrurile în afară, cred că de Mălăele, care are e un artist, un mare artist popular, care este foarte popular. Eu nu cred că mai e, deși mai există mari actori. Mai sunt, dar n-au intrat în mitologia. Actori? Asta, da. Vreau să zic, e mai greu acum. Bine. E și o, da. O concurență a culturii de consum, de televiziune și de nu știu ce, știi? Da, da. E foarte dramatică chestia, știi? Că sunt mari actori care nu au succesul popular pe care l-ar merita. Sunt. Mai e Maia Morgenstern, care are mare succes. Da. Bine, Maia a început încă de probleme. Numele ei reprezintă ceva. Da. Sunt, dar de ce? Pentru că lucrurile s-au schimbat foarte mult, Mircea. Televiziunea construiește acum vedetele care sunt considerate mari artiști. Sunt vedetele lupește, care au apărut în temirce seriale inepte, da. Văzute de niște spectatori nepregătiți să înțeleagă și să vadă ceva, și care îi recunosc pe ăștia pe străzi, și ăștia încep să se creadă mari vedete, fiindcă sunt recunoscuți pe stradă de florărese. Cam și lucrurile e limpede că televiziunea construiește acum celebritățile. Pe de altă parte, e o vorbă, știi, că arta la un moment dat trebuie să iasă în stradă. Deci nu poți să te lamentezi la nesfârșit că tu ești poet, croșetezi 3 poezii, ți le citesc 5 colegi și 2 critici literari și pe urmă te plângi că nu poți să trăiești din chestia asta. Eu mă refer la notorietate. Da. La notorietate care acum se construiește prin mass media. Da. Nu prin zeci de ani de robotit pe scenă sau la scris la masă noaptea. Mă rog, asta e. Da. Acum trebuie să plec și eu, să închide și emisiunea. Ce am repetiție la Craiova la ora 6. Ce fac un spectacol omagial, i-aș spune, pentru că l-am propus Teatrului Național din Craiova și mulțumesc că a acceptat propunerea mea. E o piesă a lui Dumitru Solomon, se cheamă Zăpezile de altă dată. Dolphy Solomon, se spunea Dolphy. Dolphy Solomon era un scritor... de notorietate avea absolvent de mare, da. Mare după era un om mea, foarte fin, eu am fost și eu era prieten. Absolvent de filozofie. Da, apropo de notorietate, da, da. La ora actuală nu cred că este cunoscut de marele public. E adevărat. Știi? E adevărat. Da. Și e un omagiu de aducere aminte a acestui mare dramaturg, de la cărui moarte s-au împlinit în februarie 20 de ani. Da, păi a murit destul de tânăr, am impresia. A murit la 69 da, de ani. Da, n-avea 70, da. Da. Asta e. Îți bine, mulțumesc pentru, îți mulțumesc pentru mâncarea asta vorbă, minunată. Da. Da, nu mă așteptam să fie chiar atât de bună. Da. Păi nu, unii cred că eu mă prefac. Da, da, o să mai trec nu pe aici dacă mă mai primești. Nu m-am prefăcut la Revoluție, nu m-am prefăcut nici aici la gătit mâncare. Bine. Și îmi dai și o bucată pentru o bucată, cerasela, stai da? Aici, o bucată frumoasă. Bine, mulțumesc. Așa să împachetăm în ceva. Sigur, sigur. Îl pun și o ciupercuță așa să aibă, da? Știi cum se spune? Bine că ne-am cunoscut în timpul vieții noastre și nu în timpul vieții altora. La subsol, adică.
Mulțumesc bine, pentru invitație, salut. Doamne. La mulți ani. La mulți ani, prieteni, am să vă cu viață tuturor. Și de data asta. Sper că nu v-ați plictisit prea groaznic.